Vă salut, prieteni, și bine ați venit pe canalul Tutoriale Gratuite. În acest video vom vorbi despre o aplicație foarte utilă pentru cei care aveți videouri sau fotografii care au watermark-uri. Este o aplicație care vă va ajuta să înlăturați watermark-uri de pe fotografii și videouri, folosindu-se și de AI, dar folosindu-se și de alte tool-uri care zic eu că sunt foarte utile. Această aplicație se numește HitPa Watermark Remover. Este făcută de cei de la HitPa. Știți și voi că v-am prezentat aplicații de la HitPa în trecut și, din punctul meu de vedere, aceștia fac aplicații foarte bune care îmbină foarte mult AI-ul cu anumite tool-uri care fac aplicații foarte bune. Dacă vă plac astfel de videouri în care vorbim despre diverse aplicații utile sau tool-uri care pot fi de folos în utilizarea PC-ului de zi cu zi, nu uitați să apăsați butonul de like și butonul de subscribe cu clopoțelul activat ca să fiți la curent cu ceea ce îmi face în continuare pe acest canal. Hai să trecem la video. Bun, avem aici aplicația. Vedeți că inițial când deschideți aplicația HitPa Watermark Remover este extrem de simplă. Tot ce trebuie să faceți este să introduceți aici o imagine sau un video. Eu am pregătit o imagine și un video pe care le vom testa în acest video. Am pregătit unul dintre cele mai simple scenarii, adică un simplu watermark text pe un fundal destul de ușor de înlăturat, aș zice, dar bineînțeles că aplicația folosindu-se de AI poate să înlăture watermark-ul și de pe suprafețe mult mai complicate. Acum, în primul rând, observați că aici puteți să dați undo, redo, reset și așa mai departe. Puteți să dați zoom dacă doriți, unzoom, fără probleme. Puteți să mutați imaginea, dacă de exemplu ați dat zoom, selectați această unealtă și puteți muta imaginea. Și de asemenea puteți da la adapt window, care vă va ajuta ca window-ul să fie mult mai adaptabil. Și avem după aceea selection tool. Asta e prima chestie pe care trebuie să facem. Brush, dacă vrem să folosim brush-ul pentru a selecta watermark-ul, dacă vrem să folosim marquee, adică efectiv tragem o secțiune, sau polygonal lasso. Hai să încercăm prima oară cu brush-ul, să vedem aici așa, sau și cu marquee-ul. Practic e aceeași chestie, vedeți că ne creează aici un cadran în care avem watermark-ul și remove mode. Hai să vedem, le încercăm pe toate. Hai să încercăm AI model întâi, dăm preview, vedem care ar fi cel mai bun. Sunt 4 moduri, vom testa toate cele 4 moduri pentru a vedea care va înlătura cel mai bine watermark-ul și pot să vă zic de acum că pe diverse fotografii, diverse background-uri, diferite modele de înlăturare vor funcționa mai bine, da? De exemplu, AI Model s-ar putea poate să nu funcționeze atât de grozav aici, pentru că AI Model-ul, observați cum funcționează, încearcă să înlăture margini sau background-uri foarte complicate pentru a aduce imaginea în statul acesta. Dar observați că totuși a făcut o treabă foarte bună, l-a înlăturat foarte bine. Hai să dăm reset și să încercăm și Texture Repair, da? Selectăm aici locul, dăm preview iarăși și vedeți că nu a făcut neapărat treabă mai bună ca AI-ul, aș putea spune. Hai să dăm smooth feeling, ia să vedem acesta, îi dăm preview. Să luați că smooth feeling-ul practic nu vezi nicio diferență, mai dăm un reset și facem și cu edge feeling și hai să vedem cum face și edge feeling-ul. Deci observați că în cazul acesta smooth feeling-ul a făcut cea mai bună treabă. Vedeți și voi imaginea voastră, în funcție de ce imagine aveți, selectați un mod care vă va ajuta să aduceți poza sau să aveți un rezultat pe care vi l-ați dorit. Hai să închidem acum acest fișier și voi încărca acum și un video. De această dată avem un video de pe canalul meu în care scriu ceva pe tastatură și am adăugat aici un simplu watermark în colț, da? Trebuie să-l selectăm folosind iarăși acest cadran. Putem să selectăm o anumită porțiune din video, dacă vrem să înlăturăm doar dintr-o anumită porțiune de video watermark-ul și avem și câteva remove moduri și aici, da? Observați că smooth feeling îl înlătură așa, AI model îl va înlătura abia după ce am dat export, Gaussian blur doar îl va blura, color filling îl va înlătura adăugând o imagine peste și mate feeling, din punctul meu de vedere, cel mai bun pentru cazul acesta ar trebui să fie smooth feeling și AI model. Aveți bineînțeles aici și export settings, da? Pentru că puteți selecta locul în care vreți să salvați videoul final sau poza finală pentru că aceeași chestie, dar o chestie pe care am uitat să menționez este că puteți face mai multe selecții, da? De exemplu, puteți să faceți selecții în plus pentru mai multe watermark-uri sau mai multe chestii pe care voi vreți să le înlăturați din video, da? Dar noi vom înlătura doar aici, am selectat frumos și dăm pe export și va începe procesul de exportare foarte, foarte rapid și rezultatul va fi, zic eu, unul decent. Și rezultatul, după cum vedeți, este unul decent, dar haideți să încercăm totuși și AI model. Hai să dăm export și să vedem cum va folosi AI-ul această aplicație pentru a înlătura practic acel watermark și a zice eu că e destul de interesant. Bineînțeles, trebuie să așteptăm un pic mai mult pentru că AI-ul durează un pic până gândește, e un pic mai lent ca alte funcții. Și observați că folosind AI-ul, a zice că am obținut un rezultat mai bun în acest video, a zice că este destul de decent. Bineînțeles că este un video până la urmă și nu poate să fie perfect, nu poate să fie chiar insesizabil, dar totuși pentru a înlătura un watermark, zic eu că aplicația asta este foarte, foarte utilă și foarte bună din punctul meu de vedere. Acum nu rămâne decât să o testați voi, veți avea link-uri în descriere unde o veți putea încerca în mod gratuit și încercați-o pentru pozele sau videourile voastre în care aveți un anumit watermark pe care vreți să îl înlăturați. Cam asta a fost videoul de astăzi, sper că v-a plăcut. Din nou vă reamintesc link-uri în descriere dacă vreți să încercați aplicația asta în mod gratuit. Nu uitați de like, subscribe, toate cele la canalul Tutoriale Gratuite. Eu am fost Emi, vă sus pe canalul oficial Tutoriale Gratuite. Data viitoare eu zic la revedere!